Bun venit la Constelat, un podcast de spiritualitate, dezvoltare personală și filozofie de viață prin constelații familiale și analiză tranzacțională. Un podcast de Nica Vătăși. Aceia dintre voi care ați citit cartea 1, Maimuță la Taifas, sau cei care o veți citi, veți vedea, sau după caz ați văzut deja, că sunt unul dintre cei care, într-un fel sau altul, încurajează înspre filozofia prezentului. Cartea Maimuță la Taifas se termină cu o permisiune, aceea că putem doar să fim. Și această permisiune, sau după caz conștientizare, să știți că nu a ajuns întâmplător la mine. A venit într-un moment în care, în formare, formatorul meu, care este și invitatul meu astăzi, a susținut acest proces, în care mi-am luat permisiunea de a fi. A fost pentru prima oară când Nic, așa cum e astăzi și așa cum era atunci, a căzut în prezent, a cunoscut prezentul. Și este de departe poate unul dintre momentele care au structurat viața mea și care rămân cu mine pentru toată viața și sunt recunoscător invitatei mele de astăzi, pe care vă și prezint. Este alături de mine PTSTA, explic imediat ce e PTSTA, psihoterapeut, psiholog Cezar Adașu. Cezar, îți mulțumesc din suflet că ești aici. E cumva un proces important să gestionez entuziasmul pe care l-am să am în față, tocmai pentru că fiecare dintre noi avem mentori în viață și tu ești pe această listă. Sper că știi, Nic, ce frumos e să începi o experiență cu asemenea revărsare de strocuri pozitive. Ești un expert în direcția asta și sper să fii și tu un principal beneficiar al acestor abilități ale tale. Îți mulțumesc mult, Cezara. O să integrez asta în Părintele Nurturing, acolo îi mai dau câte ceva resurse. Cezara, cumva pentru mine e important astăzi să aduc în discuție, în primul rând, componenta asta a domeniului psihoterapie, analiză tranzacțională. Vreau câteva mici insight-uri de la tine pe chestiunea asta și apoi avem o temă pe care am dospit-o foarte bine. Au fost foarte multe întrebări la care ajungem ulterior. Despre analiză tranzacțională în psihoterapie s-a scris ceva, nu suficient, pentru că literatura AT mai are loc pentru autori remarcabili. Ce aș putea spune în acest moment este că are un set de instrumente, de concepte absolut fascinante. În primul rând, prin capacitatea de a surprinde dinamica sistemului psihic și, în al doilea rând, prin simplitatea cu care analiza tranzacțională reușește să explice ce se întâmplă în interiorul unui om. Și atunci, practic, înțeleg că facem o radiografie, să zicem, psihică, a interacțiunii dintre oameni și intrapsihică a dialogului interior. Tot ce ține de imagistică, mi se pare că e foarte pertinent, foarte superpozabil peste ce face analiza tranzacțională cu sistemul psihic. E o metaforă pe care și eu o folosesc foarte des. E o metaforă pe care o folosesc și atunci când lucrez cu constelațiile familiale, dar analiza tranzacțională excelează în capacitatea ei explicativă și asta, bineînțeles, că se originează în geniul lui Eric Berne. Ai adus cumva în discuție constelațiile familiale și atunci cumva pentru mine ar fi important să și punctez această chestiune. Înțeleg corect că putem apela la Cezar Adașu nu doar pentru psihoterapie, analiză tranzacțională sau formare în psihoterapie, analiză tranzacțională, ci și la anumite workshop-uri de constelații familiale. Mi se pare important să ajungă la cei de acasă pentru că mulți nu cunosc care avea șansa să lucreze cu profesionistul Cezar Adașu și asta mă face chiar să, în introducerea noastră, să te întreb cum o găsim pe Cezar Adașu. Am două răspunsuri la această întrebare. Un răspuns este experiențial. Fiecare om, cred că, într-un fel sau altul, ajunge acolo unde își dorește și unde are nevoie. Uneori mai sunt abateri, mai sunt ocolișuri, uneori câștigi, alteori înveți. Iar al doilea răspuns este în acest moment pe site-ul cezaradașu.ro.
În pregătire mai este un alt site, dar deocamdată acesta este în plan digital locul. Asta mă bucură pentru că, într-un fel sau altul, e un cancan pe care îl pot aduce în podcast, faptul că urmează să avem parte de un alt site. Bun, ziceam despre această temă pe care am dospit-o. Din discuțiile pe care le-am avut cu foarte mulți oameni, o chestiune pe care îmi doresc să o adresăm astăzi este despre o emoție care urmează să ne explici tu dacă nu cumva e și un afect biologic sau ceva biologic afectiv, o componentă biologică afectivă. Este vorba despre rușine. Foarte mulți dintre cei care mi-au propus o temă pe zona de psihoterapie și-au dorit să adreseze această emoție care e aparte, care ne creează multora dintre noi, pentru că eu sunt pe această listă, destul de multe dinamici și procese interne, externe și oricum le-am mai numit. Și îmi doresc cumva să ne facilitezi și cumva să ne oferi din insight-urile pe care tu le ai ca profesionist în această direcție, în așa fel încât să ne facem o imagine despre această emoție. E una dintre cele mai provocatoare teme și mulțumesc că ai considerat să o abordăm noi astăzi. Mi se pare extrem de importantă și utilă semnalarea acestei rușini, iar în ceea ce privește dezvoltarea ei toxică, semnalarea flagelului pe care îl reprezintă în cultura românească. Chiar astăzi mă gândeam cu privire la această întâlnire, după o ședință de terapie, la faptul că nu cred că există persoană care să se adreseze psihoterapiei care să nu aibă o relație complicată cu rușinea. Wow! Asta e un insight important, că până la urmă poate cei de acasă vor înțelege că e ok să adresezi și această emoție. Nu numai că e ok, atunci când ea există și invalidează în vreun fel capacitatea omului de a trăi o viață bună, este foarte important să fie identificată. Pentru că, din păcate, rușinea trăiește în ascunzișuri, în obscur și îi place foarte mult să se deghizeze. Și atunci o parte foarte provocatoare a demersului terapeutic este acela de a o identifica și a o scoate la suprafață. În procesul meu de formare, și o să te rog să mă contrazici dacă nu am reținut corect, am deprins o informație care, într-un fel sau altul, la mine a produs foarte multă structură. Feeling-ul meu este că o să validez, nu o să te contrazici. Da, uite, ca să vadă și cei de acasă cum se întâmplă la nivel intern dialogul ăla pe care Cezara deja l-a surprins. Era despre faptul că rușinea este o emoție pe care nu vom vedea în sistemul Rocket, care nu va acoperi alte emoții de principiu, este poate cea mai greu de dus. Și mă întreb dacă așa stau lucrurile. Dacă aduci în discuție sistemul Rocket, trebuie să definim un pic. Bănuiesc că nu este un concept așa uzitat în viața cotidiană. Te rog. Și atunci, fiind unul specific analizei tranzacționale, dar foarte util și foarte important în a înțelege jocul trăirilor și modul în care sentimentele se pot acoperi unele pe altele, sistemul Rocket ne arată modul în care oamenii, pentru a se descurca mai bine cu ceea ce trăiesc în interiorul lor și pentru a răspunde provocărilor cotidiene, pot să-și reprime anumite trăiri, anumite emoții, doar că în locul vacant rămas trebuie să apară alt conținut. Și atunci unele le pot ascunde pe altele. În spatele unei manifestări de agresivitate, deseori putem găsi tristețe, putem găsi teamă și foarte des rușine. Și atunci, dacă ne spui că în spatele acestei agresivități, spre exemplu, care de fapt ar fi furie, pot găsi rușine, mă aștept ca în spatele rușinii să găsesc agresivitate? Mă aștept ca rușinea să acopere o altă emoție? Nu. Pentru că rușinea este extrem de intolerabilă. Rușinea și anxietatea sunt
de la o anumită intensitate, inclusiv dezorganizante, destructurante. Ele reprezintă un eșec al capacității de autoreglare a sistemului psihic. Și atunci niciodată nu vom găsi rușinea ca sentiment rachet pentru altceva. Există un concept foarte interesant, compasul rușinii, care se suprapune peste coralul OK din analiză tranzacțională. Coralul OK ne arată modul în care o persoană se poate poziționa, atitudinea ei față de sine și față de ceilalți, în funcție de scenariul ei de viață, desigur. Și atunci o persoană poate să se simtă OK cu ea și cu ceilalți, poate să se simtă pe sine ca fiind OK și pe ceilalți ca ne-OK, sau invers, să se simtă pe ea însăși ca fiind ne-OK și pe ceilalți OK, sau varianta cea mai nefavorabilă, să se considere pe ea și pe ceilalți ca fiind ne-OK. Peste aceste 4 cadrane putem să suprapunem modul în care o persoană se poate descurca cu rușinea. În cadranul OK, o să vedem că o persoană care anticipează o experiență rușinoasă sau o rușine care derivă dintr-o situație umilitoare, va decide să se protejeze, conștient și asumat, să evite contexte umilitoare în care anticipează că va avea insuficientă protecție față de aceste tipuri de agresiune. În cadranul eu sunt OK, tu nu ești OK, vom vedea manifestările de agresivitate de care vorbeam mai devreme. Sistemul rachet în acțiune, un sentiment rachet de furie care maschează rușinea. Persoana care simte apropierea rușinii se va descurca cu această situație dificilă, agresându-l pe celălalt. Bineînțeles că în acest context o să vedem și triunghiul dramatic, foarte activ. În cadranul eu nu sunt OK, tu ești OK, persoana va întoarce agresivitatea împotriva propriei persoane pentru a preveni atacul, agresiunea celuilalt. Iar în cadranul eu nu sunt OK, tu nu ești OK, vom vedea o conduită foarte evitantă și invalidantă în viața unei persoane, pentru că persoana încearcă să evite însăși minim contactul cu orice experiență internă a rușinii. Ai adus în discuție o altă emoție, umilirea, motiv pentru care, în măsura în care e ok și pentru tine, mi-aș dori să discutăm pe de-o parte de situațiile în care mă aștept să apară rușine și după aia să discutăm și de situațiile în care mă aștept să apară umilire, în așa fel încât să ne fie mai ușor să identificăm aceste emoții. E o întrebare pe care o primesc foarte des în workshop-uri, în traininguri, această diferențiere între umilință și rușine. Și mie mi se pare că lucrul ăsta ne informează despre aspecte culturale, despre, din păcate, frecvența umilinței în creșterea și educarea copilului, în modelele parentale din cultura noastră. Și pentru că se spune că frumusețea e în ochii privitorului, din păcate, mie mi se pare că putem să adaptăm foarte bine această sintagmă și rușinea este în ochii privitorului. Wow! Și de aceea putem vedea atâtea situații în care părintele, când ceartă copilul, poate să-i spună insistent, să revendice insistent, uită-te la mine. Pentru că persoana care simte rușine trăiește înconjurată de ochi. Trăiește într-o lume plină de ochi. E o imagine terifiantă pentru cine simte rușine și e copleșit de aceste trăiri. Pentru că acești ochi privesc în momentul în care persoana nu vrea să fie privită, într-un fel în care nu vrea să fie privită și generează o expunere extrem de indezirabilă și de dureroasă. Și atunci, în realitate, s-ar putea să fie despre nevoia de a nu fi văzut. În realitate, rușinea, în primul rând, ne vorbește despre nevoia de protecție, despre nevoia de retragere.
pe care putem să o vedem într-un mod atât de simpatic la copiii mici. Înainte de vârsta de 1 an jumate, o să vedem modul în care copilașii vor încerca să-și ferească privirea, fie la contactul cu persoane nefamiliare, fie la contactul cu persoane față de care simt o simpatie. Mhm. Impulsul lor este de a-și feri privirea, de a se ascunde după fusta mamei, cum se spune în folclor. Și este atât de important și de util să permitem această retragere, această formă de protecție pe care instinctiv copilul o pune în acțiune. Dacă apare un astfel de mecanism de protecție sau de coping, în definitiv, e clar că e ceva acolo ce e de soluționat. Și asta mă face să te întreb cam cum abordăm într-un proces terapeutic, cum abordezi într-un proces terapeutic această emoție, rușinea. Cum o gestionăm? Cum pot, într-un fel sau altul, să, pe de-o parte, să accept că simt rușine, un sentiment greu de dus, și pe de altă parte să lucrez cu el? Mi se pare că urmărind așa dezvoltarea copilului și etapele dezvoltării și nevoile pe aceste etape, noi putem ca terapeuți să extragem și să înțelegem ce anume ar reprezenta o experiență corectivă, un spațiu de schimbare optim pentru o persoană copleșită și incapacitată în viața ei cotidiană de rușine. Și cum ziceam mai devreme, este foarte important să scoatem la lumină, terapeutul să înțeleagă uneori din experiențe disparate, fracturate, că acolo s-a infiltrat rușinea. Și uneori să poată să numească pentru persoana din terapie că aceea este rușine. Uneori este o experiență absolut hotărătoare în terapie pentru cineva, ca terapeutul să identifice și să numească. Aici, aceasta se numește rușine. E procesul de interpretare, practic. E un proces de aducere la lumină, de a identifica, de a recunoaște și de a accepta experiența celuilalt. Pentru că, ziceam mai devreme, rușinea se află în ochii privitorului. Privirea este cea care pune bazele existenței sau capacității de autoreglare a rușinii. Măsura în care mama, ca figură de atașament principală, este capabilă să ofere o oglindă validă copilului în perioada lui de formare, va face profilaxia dezvoltării unei rușini toxice. Dacă această oglindă lipsește, dacă există neglijare, există absență, este suficient pentru dezvoltarea rușinii. Pentru că uneori în terapie oamenii vor spune, dar nu a existat agresiune, nu a existat critică, de ce mă simt atât de rău, atât de rușinat sau atât de furios? Este o traumă și absența. Acolo persoana va fi invadată de anxietate și simțindu-se insuficient de importantă sau uneori foarte neimportantă, va fi invadată de rușine. Pentru că rușinea este o autoevaluare foarte negativă a sinelui și o etichetare ca fiind foarte rău, foarte defect, iremediabil și ireparabil. Și doar o privire a celuilalt care oferă acceptare, care oferă permisiuni, care oferă suport, poate să reprezinte o protecție împotriva copleșirii, invadării de asemenea afecte destructurante. Cuvântul afect e cel la care mă gândeam când vorbeam de rușine. Mă întreb, Cezara, ce înseamnă să simt rușine? Ce înseamnă efectiv să simt o emoție? Este o chestiune pe care mulți dintre oamenii cu care am discutat au adresat-o. Păi, tot zice să simt emoția aia. Ce înseamnă să o simt? Din păcate, rușinea o simți fără capacitate de protecție, pentru că unul dintre
cele mai grave efecte ale rușinii și una dintre cele mai importante condiții pentru dezvoltarea rușinii este neputința. Copilul este neputincios în a se proteja de o expunere nedorită. Și atunci el rămâne pradă rușinii pe care nu a putut să o gestioneze, să o regleze prin retragere. Și în momentul ăla se simte foarte expus, văzut într-o manieră complet indezirabilă, nu pentru că e neapărat ceva rușinos. El poate fi văzut în timp ce se joacă și dacă experiența respectivă întrerupe bucuria, este cu atât mai grav în capacitatea ei de a genera rușine. Și în felul ăsta putem face o legătură și cu scenariul de viață și cu faptul că mesajele negative pe care le primește copilul, injoncțiunile, sunt cu atât mai puternice cu cât au o capacitate mai mare de a genera și de a evoca rușine. Și foarte mult se leagă de măsura în care pot întrerupe bucuria copilului. Revenind la cultura noastră, un mesaj foarte, foarte negativ și toxic este legat de râs. Râs ca prostul, râs ca proasta, generează extrem de multă rușine și foarte prompt și anihilează capacitatea copilului de a se bucura de realizări, de plăcerea vreunei activități și lasă urme foarte adânci și pe viitor. La acest afect al rușinii mă pot aștepta și la anumite senzații fizice în anumite situații? Se zice că omul este singurul animal care roșește. Da, din păcate, rușinea poate fi în această măsură dată pe față și să devină o experiență și mai invalidantă. În timp ce persoana nu știe cum să se ascundă mai tare, epiderma o trădează și rușinea devine vizibilă pentru toată lumea. Dorința persoanei cuprinsă de rușine este, dacă s-ar putea, să mă înghită pământul, să sap o groapă, să mă ascund acolo mai și când colo sistemul vegetativ te trădează. Și atunci îmi poate fi rușine să-mi fie rușine. Rușinea atrage rușine, da. În primul rând că e foarte contagioasă, va invita rușine și în privitori și de aceea uneori apărarea aceea împotriva rușinii de a agresa poate să fie foarte prompt activată la persoanele care folosesc acest coping și de aceea e foarte greu de identificat și de vorbit despre rușine, pentru că rușinea generează rușine. Apare rușinea de rușine foarte intensă și nenumărate straturi prin care persoana încearcă să ascundă experiența care este de îngheț, este paralizantă și atât de intolerabilă încât e foarte de înțeles că cineva și-ar dori să evite contactul. Acum, noi des, în ceea ce privește emoțiile, le catalogăm ca fiind negative și ne concentrăm pe această componentă. Din experiența proprie, mai ales din propriile trăiri, am învățat că uneori parte dintre emoții pot să aibă și un efect pozitiv în ceea ce privește viața noastră. Mă întreb dacă, din dinamica socială, e ceva pozitiv în rușine? S-ar putea să mă ajute la o anumită fenomene de reglare sau e doar o emoție destructurantă și atât? La originea ei, rușinea are o funcție sănătoasă, aceea de a permite funcționarea în grupuri, aceea de a veghea la menținerea unor tabuuri, a unor convenții care permit viața omului în grupuri. De aceea e un teren atât de prielnic pentru rușine, pentru că avem o componentă biologică înnăscută, pentru că altfel cred că ar fi foarte complicată viața în grupuri fără acordul cu privire la respectarea unor convenții. De aceea există timiditatea. În partea ei sănătoasă, ea informează persoana despre nefamiliar și despre faptul că e ok să pășești prudent în contexte nefamiliare. Ea ne informează și veghează la protecție. De aceea există jenă, o expunere subită și nedorită a unor aspecte față de care persoana are nevoie de mai multă intimitate. Acestea sunt părțile sănătoase ale rușinii.
de care este ideal ca persoana să țină cont. Doar că, din nou, mesaje parentale și culturale care vin și forțează expunerea, pun foarte mult în discuție intuiția și capacitatea unei persoane de a asculta ce simte cu adevărat și de a acorda atenție trăirilor ei, care pot să informeze despre niște măsuri utile și foarte necesare într-un proces de autoreglare. Ne-ai spus mai înainte de mesajele parentale și cumva pentru mine pare important să te invit să ne dai câteva exemple de astfel de mesaje în care ne-am putea aștepta că ar putea să apară un sentiment de rușine sau de la care. Dacă vorbim despre injoncțiuni, atunci ele sunt, cum ziceam, cu atât mai impactante cu cât reușesc să genereze mai multă rușine în interiorul copilului. Și rușinea este, în perioada aceasta a dezvoltării, mult legată de surpriză, când copilul nu se așteaptă. Nu se așteaptă ca din partea părintelui să apară niște critici, să apară ridiculizare, să apară respingere. Atunci e cu atât mai mare riscul dezvoltării rușinii. În cultura noastră, din păcate, față de bucurie, cum ziceam, nu există o raportare prea prietenoasă. Și bucuria este foarte ușor asociată cu prostia. Și atunci ceea ce pare cumva foarte ușor, e foarte ușor să te bucuri sau să permiți copilului să se bucure, în cultura noastră nu este atât de ușor. E bine să te bucuri, dar... E una dintre emoțiile foarte incriminate. E una dintre emoțiile care întâlnește foarte puțin entuziasm. Entuziasmul este ceea ce are nevoie un copil când se bucură. Are nevoie să fie întâlnit cu entuziasm. Probabil, datorită și vicisitudinilor socioculturale, părinții, bunicii au avut foarte puține resurse pentru asemenea bucurie. Și atunci, cred că un pas foarte util este acela de a decontamina experiența de bucurie și a recupera un contact mai bun cu copilul liber. În parcursul interviului am devenit conștient de ceva ce ne-ai prezentat. Ai explicat la un moment dat o noțiune. Sunt conștient de faptul că acum ne-ai vorbit de injoncțiuni și o să te rog să ne faci o mică introducere în ele ca să fie mult mai clar pentru cei de acasă care poate încă nu au interacționat suficient cu analiza tranzacțională. În analiza tranzacțională avem acest concept central al scenariului de viață. Un plan pe care copilul și-l construiește, care răspunde la întrebarea ce fac eu într-o lume ca aceasta cu oameni ca tine, pe baza mesajelor și atribuirilor pe care le primește de la părinte, a concluziilor experiențiale și a deciziilor pe care le ia până la 3 ani, până la 5 ani, până la 7 ani, zarurile sunt deseori deja aruncate. Bineînțeles că este ideal ca un copil să trăiască într-un climat permisiv, suportiv, în care să primească mesajele care să susțină dezvoltarea potențialului său și a capacităților sale care să-i permită să devină cine este de fapt. Mesajele care limitează această dezvoltare sunt mesaje negative, care vor avea un rol central în dezvoltarea scenariului de viață și se numesc în analiză tranzacțională injoncțiuni. Aceste injoncțiuni limitează toate capacitățile, adică vom întâlni mesajul nu fi cine ești. De regulă acest mesaj se va regăsi în toate celelalte injoncțiuni. Nu fi cine ești. E foarte interesant pentru că asta cumva ne spune că ceva din noi nu e ok. Acest mesaj inevitabil transmite faptul că pe de-a întregul, așa cum ești tu, n-are cum să fie ok. Și un sentiment de inadecvare, practic. E un sediu al rușinii. Un sediu al rușinii, ok, e sediu social. Dacă este să mă raportez la background-ul meu. Ok. Mă întreb dacă în procesul terapeutic
am ceva resurse pe care le pot folosi sau le pot crește în așa fel încât să gestionez mai bine această emoție. Ce aș putea să-mi iau din terapie în așa fel încât să pot să gestionez mai bine, să mă apropii de această stare emoțională? Din ce rol te referi? Din rolul de client. Vin acolo și mie mi-e foarte greu să gestionez această emoție și aici o să aduc parte din procesul meu terapeutic. Nu reușeam, că mi-era rușine să-mi fie rușine, nu reușeam să accept că eu mă roșesc la față. Este o chestiune care mie mi se întâmplă pentru că așa funcționez eu, asta sunt. Am învățat să simt treaba asta, mi-am dat permisiunea asta. Cu toate astea, de fiecare dată mă întrebam, mai ales atunci, mă întrebam, păi, dar ce ar trebui să fac să pot să o gestionez mai bine? Că efectiv, ok, am înțeles, e de simțit, e ceva ce eu trăiesc destul de des sau în anumite situații, cum fac să trăiesc mai rar? Ce părere ai despre ideea de a schimba această întrebare, cum fac să gestionez mai bine, în cum să facem să gestionăm mai bine? E perfect, te rog. Pentru că ceea ce s-a așezat strâns în relație, rușinea este o experiență relațională. Ok, Este experiența de a te simți privit ca fiind diferit. Pune în discuție într-un mod dărâmător ideea de apartenență, de a fi asemănător, ideea de similaritate cu specia umană. Te scoate în afara speciei umane aproape uneori, e dezumanizantă, pune în discuție sentimentul de demnitate și de valoare personală. Ceea ce, deci, ziceam, s-a așezat strâmb în relație poate fi reparat, recuperat doar relațional. Și de aceea, cu atât mai mult în cadrul terapeutic, recomandarea este de a aduce în discuție, desigur, oricât de greu ar fi, când se poate, cât se poate, pentru că doar împreună cu o altă persoană care să privească altfel, să te privească altfel, să accepte și să permită emoțiilor care sunt să existe, experiențele acestea se pot schimba. Doar trecând prin cadrul pe care îl formează prezența a două persoane. De aceea oamenii vin în terapie, pentru că singuri nu se pot descurca cu rupturile relaționale. și este un proces pe care îl duc în terapie cu sprijinul terapeutului. O ultimă chestiune pe care îmi doresc să ne explici, Cezara, este tot o întrebare adresată de cineva și menționat la un moment dat, cumva m-am agățat de acel eveniment. Ne spuneai că copilul la un moment dat, în situația în care interacționează poate și cu o persoană pe care o place, nu neapărat una pe care nu o place, s-ar putea să experimenteze rușine. Și mă întreb dacă e posibil să fie vreo legătură între genul ăsta de eveniment și situația în care vedem o persoană care ne place. Și s-ar putea să începem să simțim asta. După cum ziceam mai devreme, este și o componentă biologică, desigur, ca în contact cu afectele intense, persoana să simtă rușine ca un indicator al nevoii de a se retrage un pic cu scop de autoreglare. Dacă în istoria copilului i s-a permis acest lucru, este de așteptat ca adultul, în contact cu sentimente de atracție față de altă persoană, să nu se simtă copleșit. Să simtă, bineînțeles, să simtă emoții, să simtă fluturi, să aibă trăiri diferite, dar care să nu copleșească, pentru că el a dezvoltat, a internalizat capacitatea de autoreglare, care, desigur, provine din interacțiunea cu o figură de atașament care a furnizat această funcție de autoreglare. Dacă, în schimb, nu a existat acest lucru, rămâne eșecul capacității de autoreglare și în contact cu sentimentele de atracție, pe lângă, să zicem, activarea afectivă normală, persoana poate să intre în contact și cu așteptări negative și cu o teamă de eșec. Din păcate, cu credința că cu cât îmi doresc mai mult ceva, cu atât există mai mari șansele de a nu obține. Și atunci aceste idei potențează intensitatea rușinii și complică și mai mult peisajul interacțiunilor sociale. Asta fiind zisă, ca să facem așa o mică sinteză, din ce înțeleg de la tine, putem să gestionăm, să simțim și rușine.
putem să gestionăm, din fericire, experiența mi-a arătat cum un cadru terapeutic adecvat conduce în timp, e foarte semnificativ acest aspect, în timp la diminuarea unei rușini toxice. Și aș încheia cu aspectele care mi se par esențiale în acest demers: protecția pe care o conferă retragerea, apoi externalizarea, aducerea în dialog cu un celălalt care este securizant și dizolvarea sentimentului de inferioritate prin creșterea apartenenței la grupuri semnificative și la specia umană, iar apoi antidotul principal, mândria. Dezvoltarea sentimentului de mândrie față de realizări, față de succes, față de reușite, față de bucurii. Cezara, eu simt că a fost și o experiență de formare, așa că am primit tot. Îți mulțumesc mult că ai fost aici. Sunt fer convins că și la cei de acasă au ajuns multe dintre informațiile pe care le-ai oferit și aștept cu nerăbdare să reiei procesul de formare. E ceva ce ține de mine într-un fel sau altul și cred că ți l-am mai spus, o să zic și acum, tocmai pentru că în experiența mea a fost o reală resursă în toată dezvoltarea lui Nica, așa cum a ajuns să fie astăzi, să interacționez cu tine ca profesionist. Și mă bucură să văd că ai spus da, participai la interviu, motiv pentru care încă o dată îți mulțumesc, iar în ceea ce îi privește pe cei de acasă, vă întreb ca de fiecare dată exact cum v-am obișnuit, cu ce, din ce a spus invitatul de astăzi, v-ați constelat. Sunt aproape gata să pariez că fie acum, fie pe durata podcastului, cineva drag ți-a revenit în minte. Ia-ți câteva secunde, dă-i mai departe acest video și spune în felul tău că-ți pasă.